Bun venit! Auzim peste tot că screeningul pentru cancer este o armă sigură în lupta pentru viață. Dar ce-ar fi dacă statisticile folosite pentru a-i promova beneficiile ar fi de fapt destul de înșelătoare? Astăzi vom demonta aceste cifre pentru a înțelege ce se ascunde de fapt în spatele promisiunii de supraviețuire. Ca să înțelegem cu adevărat ce se întâmplă, nu să începem cu grafice și cifre seci, nu. Începem cu o poveste. O poveste care pune degetul exact pe rană. Screeningul salvează o viață sau, uneori, o face mai rea. Este Christopher, la 63 de ani, un test de rutină îi aduce un diagnostic, cancer de prostată. Urmează tratamentul, este declarat vindecat, dar prețul a fost uriaș. Efecte secundare cu care va trăi toată viața. Și de aici apare întrebarea care nu i-a dat pace. A meritat? Testul ăla chiar a salvat viața sau i-a dus de fapt o grămadă de suferință pentru o boală care cine știe poate nu l-ar fi ucis niciodată? Exact asta e întrebarea la care o să încercăm să răspundem. Pornind de la experiența lui Christopher, vom demonta, bucată cu bucată, mecanismele astea statistice care creează atâta confuzie. Știți, dilema lui Christopher nu e un caz izolat. Ea apare într-un context mult mai mare, o adevărată mașinărie a exagerării care ne bombardează în continuu cu mesaje despre sănătate. Hai să vedem cum funcționează. Gândiți-vă, de la companii farmaceutice la grupuri de pacienți, chiar și media, mulți au un interes, fie el financiar sau profesional, să exagereze gravitatea unor probleme de sănătate și, bineînțeles, beneficiile soluțiilor pe care le propun. Și uite așa se creează un cerc vicios al exagerării care ne influențează deciziile. Prima tehnică și cea mai eficientă, povestea emoționantă. O anecdotă ca asta cu doamna Ionescu e făcută să ne lovească direct la inimă. Și sincer, funcționează. De ce? Pentru că o poveste personală pare de multe ori mai puternică decât o tonă de date abstracte. A doua tehnică, cifrele mari, care sună alarmant. Un număr ca ăsta, 19.000 de oameni, pare imediat o problemă uriașă, nu? Chiar dacă nu avem niciun context. Și acum o tehnică și mai șmecheră. Modificările relative. O reducere de 67% sună absolut fantastic, nu-i așa? Dar stați puțin. 67% din ce? Fără să știm riscul de la care plecăm, cifra asta nu înseamnă aproape nimic. E ca și cum ai zice că ai redus riscul de a fi lovit de fulger cu 50%. Sună grozav, dar riscul era oricum minuscul. În cazul nostru s-ar putea să însemne o reducere de la, să zicem, doar 3 decese la 100.000 de oameni la un singur deces. Și exemplul ăsta ilustrează perfect ce ziceam. Când prezentăm riscul în termeni absoluți, impactul e mult mai mic. E mai puțin spectaculos, da, dar e mult mai informativ. Problema e că astfel de titluri se văd rar, fiindcă nu vând ziare și nu atrag clicuri. Bun, și acum ajungem la piesa de rezistență, la principalul vinovat din spatele confuziei statistice, mai ales în screeningul pentru cancer, celebra, faimoasa rată de supraviețuire. Uitați-vă puțin la cifrele astea, dintr-un studiu despre scanările CT pentru fumători. Pare un miracol, nu? O creștere a supraviețuirii la 10 ani de la un dezastros 5% la un incredibil 90%. Genul ăsta de cifre conving guverne, conving pacienți, dar întrebarea e, dovedesc ele cu adevărat că screeningul salvează vieți? Ei bine, răspunsul s-ar putea să vă surprindă, este un nu categoric. Și iată prima capcană statistică. Să ne imaginăm un scenariu simplu. O persoană ar fi murit oricum la 70 de ani. Fără screening, e diagnosticată la 67. Cu screening, e diagnosticată la 57. În al doilea caz, va supraviețui cu diagnosticul timp de 13 ani, nu doar 3. Rata de supraviețuire pe hârtie crește spectaculos, dar durata de viață rămâne exact aceeași. A doua capcană, și poate cea mai importantă, este supradiagnosticarea. Gândiți-vă la screening ca la o plasă de pescuit cu ochiuri foarte fine. Sigur, prinde pești mari și periculoși, dar prinde și o grămadă de plevuscă inofensivă. Aceste cancere inofensive, de fapt, n-ar fi progresat niciodată, n-ar fi dat simptome, n-ar fi ucis pe nimeni. Dar, odată ce le-ai găsit, le tratezi. Și tabelul ăsta e absolut genial, ilustrează perfect fenomenul. Fără screening avem 1000 de cazuri și 950 de decese. Asta înseamnă o rată de supraviețuire de 5%. Acum, cu screening, găsim aceleași 1000 de cazuri periculoase, dar și alte 4000 de cazuri din ale inofensive de care vorbeam. Totalul diagnosticelor sare la 5000. Numărul deceselor rămâne fix același, 950, dar rata de supraviețuire explodează la 81%. Aici e punctul cheie. Rata de supraviețuire crește masiv, deși mor exact la fel de mulți oameni.
Ok, am vorbit de teorie, acum hai să lăsăm exemplele și să ne uităm la dovezile concrete, la ce ne arată datele reale, la nivel de populație, pentru screeningurile pe care le știm cu toții. În stânga, vedem ce ar trebui să se întâmple în teorie, screeningul găsește mai multe cancere în stadiu incipient și, logic, în timp ar trebui să vedem tot mai puține cancere avansate. În dreapta însă vedem realitatea tristă pentru anumite tipuri de cancer, o explozie de diagnostice incipiente, dar o scădere minusculă abia vizibilă a celor avansate. Diferența e uriașă. Și astea sunt datele reale pentru cancerul mamar. Vedeți, linia de sus reprezintă cancerele în stadiu incipient. A explodat după introducerea mamografiei pe scară largă. Acum uitați-vă la linia de jos, cea pentru stadiile avansate, cele care ucid cu adevărat, abia s-a mișcat. Graficul ăsta e practic dovada vizuală a supradiagnosticării la o scară imensă. Hai să punem graficul ăsta în cifre să fie și mai clar. Pentru fiecare 100.000 de femei care fac mamografie anual, ce se întâmplă de fapt? Găsim 122 de cancere în stadiu incipient în plus. Dar beneficiul real, adică numărul de cancere avansate, mortale pe care le prevenim, doar 8. Gândiți-vă la asta. Asta înseamnă că pentru fiecare viață salvată de un cancer periculos, etichetăm și tratăm, de multe ori inutil, un număr mult mai mare de femei. Bun. Acum că am văzut problema, întrebarea e ce facem? Cum putem folosi ce am învățat ca să ne uităm mai critic la statisticile medicale pe viitor? Deci, cum ne ferim de iluziile astea statistice? E un proces simplu, în 2 pași. Primul, trebuie să ne întrebăm dacă rezultatul chiar contează. Chiar contează să tratezi un cancer care oricum nu te-ar fi afectat niciodată? Și pasul 2, la fel de important, cereți cifrele. Când auziți salvează vieți, întrebați imediat câte și cu ce costuri. Și aici ajungem la cea mai importantă distincție dintre toate. Rata de supraviețuire e mereu umflată de screening. De ce? Pentru că numitorul fracției, adică numărul total de oameni diagnosticați, crește artificial. Singura măsură reală a succesului este rata mortalității la nivelul întregii populații. Dacă un program de screening chiar funcționează, ar trebui să vedem că, per total, mai puțini oameni din țară mor de boala respectivă. Asta e cifra care contează. Restul e zgomot statistic. Și cu întrebarea asta încheiem. Data viitoare, când auziți o statistică medicală, veți întreba despre promisiune sau veți cere dovada. Important să fim critici, să cerem datele și să înțelegem că, în medicină, intențiile bune, din păcate, nu sunt întotdeauna de ajuns. Dovada e totul.